Salut! Sunt Ioan de la Ora de Sport și astăzi vom face o încălzire pentru partea de jos a corpului, picioare, mobilitate și un pic de musculatură. Este o încălzire care poate fi făcută după încălzirea pe care o avem deja, găsiți link în descriere, sau de sine stătătoare pentru a avea o musculatură și o mobilitate mai bună a părții de jos a corpului. Hai să-i dăm drumul! Exercițiul de încălzire a genunchilor. Palmele se sprijină ușor pe genunchi, spatele drept, rotim într-un sens și în celălalt, de câte 8 ori. Întindem, ne aplecăm ușor, fără să forțăm, dar genunchii trebuie să fie drepți. Cu palmele sprijinite pe genunchi, facem 10 semi-genuflexiuni, ca o încălzire a musculaturii. Întindem din nou genunchii. De data aceasta ne apucăm ușor cu degetele de glezne și încercăm să forțăm un pic mai mult. Depărtăm picioarele, tălpile în măsura posibilității paralele, pe lățimea umerilor, în dreptul umerilor la 2 lățimi. Cu palmele ne sprijinim pe genunchi și începem să rotim genunchii către interior. Spatele în continuare rămâne drept, privirea în față. Rotim către exterior. Întindem picioarele, ne aplecăm în față. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și cu spatele drept, brațul la picior opus. Nu uităm, întotdeauna expirăm, da? Sus. Respirăm. Încălzim gleznele. Rotim către exterior, către interior. Ne sprijinim pe pernuțele degetelor, celălalt picior. Către interior. Încălzim degetele picioarelor. Apăsăm față-spate, cât să simțim un pic de tensiune. Celălalt picior. Scuturăm picioarele. Tălpile paralele, brațele pe șold, capul rămâne fix, încălzim bazinul. Respirăm, da? Schimbăm sensul, exagerez un pic. Nu uităm niciodată să respirăm în timpul unui exercițiu. Scuturăm picioarele. Le depărtăm din nou la 2 lățimi de umeri. Ne îndreptăm trunchiul pe un picior, pe dreptul. Bazinul se duce cât se poate de în față. Spatele este drept. Piciorul din spate trebuie să fie întins, iar talpa se sprijină complet pe sol. Talpa la 45 de grade față de axul către care suntem îndreptați. Ne întoarcem pe celălalt picior. Spatele rămâne drept. Dacă vă este totuși greu, puteți să vă sprijiniți pe genunchi, dar ideal ar fi să ne sprijinim din musculatură. Piciorul din spate întins, talpa pe sol. Ne răsucim din nou. Acum călcâiul se ridică, sprijinul este pe pernițele degetelor.
ne aplecăm în față, cât mai mult, cât mai spre față. Privirea înainte. Balansăm. Schimbăm piciorul. Încercăm din musculatură piciorul din spate să-l întindem cât mai mult, să fie cât mai drept. Bineînțeles, nu o să se poată, nu este nimeni perfect, dar trebuie să avem în minte lucrul acesta. Din această poziție revenim la mijloc, ne lăsăm pe celălalt picior. Ideal este ca piciorul întins să fie cât se poate de drept, vârful în sus, piciorul de sprijin cu toată talpa pe sol. Unii dintre voi nu o să poată face acest lucru. Încercați să contrabalansați aplecându-vă în față. Dacă nu puteți să stați cu toată talpa pe sol și stați doar cu perințele degetelor, veniți cât mai în față, depărtați genunchiul cât mai mult în așa fel încât trunchiul vostru să vină între cele două picioare și să aveți un echilibru și un balans. Da? Corect însă este, așa cum vedeți aici, balansați fundul sus-jos, talpa pe sol. Spatele în continuare drept. Nu stăm cocoșați, nu stăm cu capul în jos, cât mai drept. Celălalt picior. Se poate întâmpla să cădeți în spate. Rămâneți, dacă nu se poate, rămâneți în fund, măcar să aveți genunchiul întins, piciorul pe sol și va pleca spre față. Încercați măcar lucrul acesta. Însă ideal este această poziție. Treceri libere de pe un picior pe celălalt, la fel, fiecare cât de jos poate. Important este să vă mențineți echilibru, să simțiți un pic de tensiune și de efort muscular. Rămânem la mijloc, tălpile paralele, picioarele depărtate pe două lățimi de umeri, coatele se sprijină pe interiorul genunchilor și împing genunchii către exterior, în timp ce fundul se balansează. Balansăm ușor, spatele drept, ne relaxăm și acum ridicăm trunchiul, brațele vin în față pentru echilibru și balansăm sus-jos. Palmele pe sol, fundul se ridică, picioarele întinse, ne apucăm cu brațele de interiorul glăznei și tragem cât putem ca să întindem ce am contractat. Sus, respirăm. Exagerez un pic, trebuie să ne oxigenăm, scuturăm picioarele. Acum depărtăm cât putem de mult, fără însă să forțăm. Ne lăsăm ușor în spate. Și avem următoarele aspecte importante. Spatele este drept, capul este drept. În momentul în care ne vom apleca, aplecăm pieptul, nu ne cocoșăm. Nu ducem fruntea, ducem pieptul. Picioarele sunt perfect întinse, genunchii blocați, vârfurile îndreptate în sus. Ne frăgezim un pic. Și pe expirație, două aplecări pe dreapta, două aplecări în față, două pe stânga. În față ducem pieptul, cum spuneam. La picioare încercăm să ne atingem degetele picioarelor cu degetele de la brațul opus. Respirăm. Ne aplecăm lateral, ducând un braț pe interior și brațul opus încearcă să prindă degetele piciorului.
Așa cum spuneam, respirăm, da? Exagerez special pentru ca să auziți. Respirăm. Aducem bazinul cât putem de în față. Forțăm un pic. Și pe expirație încercăm să ne prindem degetele piciorului. Cine nu poate, vine în față. Respirăm, apropiem picioarele, lipim tălpile picioarelor și le tragem cât putem de aproape de bazin. Spatele trebuie să fie neapărat drept, ne putem folosi de brațe cât tragem călcâiele spre șold, să îndreptăm, să arcuim spinarea. Chiar ne ajută ca exercițiu pentru musculatura spinării. Prindem degetele și cu spatele drept, fluturașul. Balans cât mai puternic. Cine poate, se împinge cu coatele, cu antebrațele sau cu brațele. Încercăm să ducem genunchii către sol. Tragem aer în piept și pe expirație pieptul atinge tălpile. Repet, pieptul, nu fruntea, nu ne cocoșăm. Și respirăm, întindem picioarele cu spatele drept, ne apucăm de tălpi și tragem ușor pentru a relaxa și a întinde ligamentele pe care le-am contractat. Spatele drept, un picior rămâne întins, vârful îndreptat în sus, genunchiul blocat. Celălalt picior, călcâiul cât mai aproape de bazin, spatele drept și avem 3 mișcări. Răsucire pe spate, în 2 timpi, pieptul la genunchi și pieptul în față. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 2, 3, 4, spatele în continuare drept. Călcâiul se duce în spate, la fesă. Încercăm să avem între cele două pulpe 90 de grade sau mai mult. În spate tibia este strânsă, călcâiul la fund. Și același lucru. 2, 3. Exagerez puțin respirația pentru că vreau să nu uitați pe orice exercițiu. Respirăm. Schimbăm piciorul. Călcâiul cât mai aproape, lipit, spatele drept, tragem tot timpul să avem spatele drept. Și 1. 2. Piciorul la spate, călcâiul la fesă, spatele drept și respirăm.
întindem, relaxăm. Piciorul stâng rămâne întins, piciorul drept deasupra genunchiului stâng. Facem jumătate de fluturaș cu un pic de ajutor. Da? Acum deja putem mai mult. Puteți chiar să vă țineți talpa și să forțați un pic mai mult. Palma dreaptă apucă talpa dreaptă, piciorul se întinde, palma stângă blochează genunchiul. Și avem la piept 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Talpa dreaptă se așează pe sol, pe după genunchiul stâng, brațul stâng pe după genunchiul drept, ne răsucim către dreapta. Cotul împinge ușor în genunchi ca să putem răsuci coloana la maxim. Schimbăm. Împingem cât mai ferm în jos. Palma stângă apucă talpa stângă, palma dreaptă blochează genunchiul. Și aici ajută ca să tragem cât mai mult la piept. 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Cotul drept pe după genunchiul stâng și împingem și răsucim. Și în față respirăm. Respirăm. Ne aranjăm lavaliera. Cine are lavalieră și-o aranjează. Venim în față, genunchii cât mai depărtați. Din nou, insist, spatele drept, arcuit. 90 de grade între trunchi și pulpe, 90 de grade între pulpe și gambe. Împingem în această poziție trunchiul cu brațele cât mai spre spate. În același timp, fesele se încordează și încercăm cu fesele să ducem bazinul cât mai aproape de sol. Balansăm ușor în poziția asta. Dacă doare, înseamnă că faceți bine. Întindem în față. Ne relaxăm, respirăm. Și încă o dată în spate. Relaxăm. Și încă o dată. Și aici întindem picioarele. Fundul se ridică. Și încercăm să facem sfoara. Cât de mult putem. Balansăm ușor, ne ținem pe brațe, cine poate în pumni și e mai sigur pe pumni. Cine poate să rămână cu tălpile pe sol este bine. Cine vrea să ridice vârfurile în sus este bine și așa. Important este să avem genunchii întinși, să ne lăsăm cât mai jos. Din această poziție ne lăsăm în spate, în fund și vom face niște balansări față-spate pentru a profita de musculatura interioară a coapsei. Și spate. Cine nu poate în pumni, merge și în palme, da? Și în spate. Respirăm. Și treceri libere, sfoară șpagat. Este bine când treceți să ridicați un pic bazinul, să nu faceți mișcarea directă.
Și încă o dată ne ridicăm un pic, ne sprijinim pe brațe, ne răsucim pe celălalt picior. Celălalt picior. Și sus, ultimul exercițiu de relaxare fizică și mentală. Picioarele la 2 lățimi de umeri, tălpile paralele, genunchii se îndoaie, corpul, trunchiul este drept, corpul relaxat. Puteți să balansați ușor, dacă nu reușiți să rezistați într-o singură poziție, încercați totuși să vă forțați cât mai jos, da? Nu suntem sus, aici e relaxare, aici este relaxare mentală. Deținem controlul, știm sigur că noi controlăm momentul în care putem să ne ridicăm sau să mai stăm. Și întotdeauna se poate un pic mai mult. Și sus. Scuturăm bine picioarele. Respirăm, ne relaxăm. În acest moment putem considera că avem musculatura încălzită, o mobilitate dusă la maximum capacităților noastre din acest moment. Putem să continuăm cu un alt antrenament. Putem să continuăm lucrul la calculator pe scaun, dar cu alt tonus și altă postură. Mulțumesc, ne revedem curând!